Se vede, iubire! E atât de frig că n-am mai simțit așa niciodată în viața asta. Mi-au luat niște colanți de la Oishos, de la femei. Ai trimis vederi de la Mamaia 2000. Ce tare! De ce nu faci asta? Băiați, râzi, oi ce drăguț, mai că mi-aș lua o ureche și acum îl mănâncă. Da. Da. Inimă crudă ce ești. Mai întâi cu o agenție, printr-un charter. Christian Tour organizează turul ăsta pe care l-am luat noi. Nu suntem plătiți de ei, așa că o să încercăm să fim cât mai obiectiv posibil. În caz că nu e evident unde merg. Bai mare, că la Brighi nu i-a dus de colorat. Supărat. Asta ca în luxurile. Se servește cu șampanie. Au. No, și vine masa. Noi nu primim de mâncare. Vreau să aplic dinainte sau să selectez, dar nu știu unde, că... Pe noi nu ne-a anunțat nimeni și chiar am plătit de toți banii pachetul ăsta. Norocul nostru că suntem învățați. Trăiască Lidl-ul. Ne-am adus noi ronțel. Așa arată 50 de lei. Nachosile reci, snașpa. Adică sosul. Chiar drăguța activități frumoase pentru copii. Pentru noi ăștia mai mari, Șampanie. da, șampanie și foame. Ce te chipezi așa? Să supraviețuim apă la hotel, că de acolo ne luăm alea din Artileria bagaj. grea. Mamma mia! Mi-am înghețat nările deja. Cum, măi? Deci Te taie. Da, mi s-o fudat lasul. Hai să ne luăm niște fâșuri, să fii sigur. Hai, înghesuie-te. Mi-au dat niște table să ducem cu noi la cazare. Să sperăm că o să-și facă schema. Oai, mamă, dar ce frig e, Foarte Dumnezeule. frigă. Hai. Ți-am luat combinatorul, deci va fi Momentan doar la degete de Și mie la urechi, că n-am putut niciodată control. Hotel Panorama, care e un hotel din Levi, că aici te aduce Christian Tour, din Chitila. Deci de la aeroport până aici noi am făcut 10 minute, efectiv, până în Levi, în stațiunea asta pe care ei au făcut-o, să zicem, turistică sau, mă rog, mai populară pentru români. Mare room-turi noi. N-ai la ce să faci. Da, e o cameră simplă. Hai să vedem view-ul. Dar nu se vede exact cum schiază lumea, se vede doar pe scaunul ăla. Cam atât ai room-ul. E fain. Aia. O baie clasică. Da, și noi speram să avem frigiderul ăla unde îți încălzești hainele, dar nu-l avem. Avem standard room la hotel Levi Panorama. Am vrut să ne luăm superior, dar nu mai erau. Primul lucru care îl facem e să unim paturile. Deși am mutat cu Elena Nasconi, noi susținem familia tradiție. Glumesc. Dormim împreună, Jesus. Că de-aia ne-am căsătorit. No, ăștia de la Christian Tour ne-au dat niște jack-uri. Zici că ești de la gunoi. Da, zic omul de salubrizare. Bună ziua. Unul la control. Noi ne-am luat combinezoane, dar am zis că better safe than sorry, le-am luat așa astea. Dar mie mi-e bun ca mărime, desigur ți bun și ție. Cum zis că M e E ăsta. singura chestie nașpa e că în frigiderul ăsta nu au pic de apă. Deci ăștia nu au apă aici. De-aia că de la apă nu te încălzești. Bagi o dușcă de vodcă, că vodka au.
Nu e adevărat, mă, ăștia știu că de fapt apa îmbuteliată nu-i bună, așa au zis. Știți Cu voi cine e. chipuri. Uite ce mi-a luat! Deci, eu ador culorile astea nebune și m-am pus pe galben, așa că o să fiu pe galben. Astăzi mi-am luat mumbuții ăștia. Credeți, nu credeți? I-am luat de pe Trendyol, cât a dat pe ei? 300 și ceva? Nu știu, a fost atunci cu Black Friday. Da, am prins cod de reducere cu 60% și mi-am luat cu vreo 330-340 de lei. De-abia aștept să-mi plimb cu ei pe aici. Foarte șmecher. Și unde ții? Că socra ta te-a sortat. Da, și soacră mea mi-a făcut cadou de mic culaș o căciulă galbenă. Yeah. Gata. Ne-am echipat. Mult mai bine, oh, ce bine la picioare. Hai să-mi iau și mănușile și mergem în Levi. Noi de aici, de la Hotel Panorama, ne costă 9 euro de persoană să ne luăm, să coborăm jos la teleferic. Mamă, dar cum sună. Da, da, da. Hai, în dreapta, iubire, cred că. Frig, cum să fie? E frig, e foarte frig. Deci, e atât de frig că n-am mai simțit așa niciodată în viața asta. Deci, efectiv, te taie frigul. Cum ar zice bunicul, pe vremea mea. Îngheța apa în pahar. No, cam așa e. Dar acum ne-am blindat și așa la corp nu ne frig, dar ți frig la față, ți frig la nas, la... Am căut acum în Levi, așa că o să ne plimbăm pe aici. Bună dimineața din beznă, că așa beznă e afară. Deși ora... Te culci pe întuneric, te trezești pe întuneric, faci activități pe întuneric, mănânci pe întuneric. Micul dejun pe întuneric, cina pe întuneric. 3 ore, 2-3 ore de lumină, dar nu vezi soarele. Merg la micul dejun. Când veniți în Laponia, cuvântul de bază este merino și multe leere. Hai să vedeți cu ce ne îmbrăcăm noi de data asta. Deci, începem cu un tricou de merino, am luat de la Decathlon, nu știu, 150 de lei tricourile astea și le porți și vara și sunt foarte șmechere. După aia, piesa de rezistență este o prostie brigui. Mi-am luat niște colanți de la Oishos, de la femei și sunt niște colanți plușați pe dinăuntru. Bă, ăștia schemă. Deci, câte vreo 250 de lei o pereche? Da, 250 fix. Da? Șosete de merino în picioare. Îmi trag o bluză de merino deasupra, din asta lungă cu gât. Deasupra mai vine un plușat din ăsta, asta l-am luat de la 4F. Polar ceva. Polar din ăsta, ceva care să păstreze căldura. Deasupra mi-am luat un costum de schi de la 4F de 10.000 sau 15.000. Asta l-am prins la Black Friday și am dat pe geacă, Pantalon și mănuș. și mănuș 1500 de lei reduși de la 2500 de lei. Mult. Deci aici în Laponia, pe lângă că te costă să vii aici și să-l vezi pe om și să faci toate activitățile, cred că încă 1000 de euro ne-au costat numai hainele să venim aici. Astea sunt mănușile de la 4F de care vă ziceam, foarte șmechere de schi. Căciuli am două, am asta care am primit-o de la soacră mea și mi-am cumpărat și căciuli din astea ca să ne protejeze. Asta o să o iau în altă zi. Geaca de la 4F tot așa, 10.000, foarte șmecheră. Deci în asta chiar nu ți frig deloc. Și piesa de rezistență, mumbuții ăștia, ce mi-am luat de pe Trendyol. Deci vedeți, dar mumbuții aici schemă, adică tan râs de găgicile cu mumbuți, dar foarte schemă. Așa am îmbrac eu în Laponia. Ce să zic, cam tot outfit-ul ăsta, cam peste 2500 de lei, foarte mult. Cred că se poate și mai ieftin, cu siguranță, dar am zis, bă, hai să nu înghețăm și mergem la asta, sigur. Asta e pe viață, zic eu, costumul ăsta și o să mă duc și la schi cu el. E gata, acum și eu mă îmbrac, da? Aceiași colanți, într-o zi eu, într-o zi el. Nu, avem la fel, sunt foarte buni, ăia cu blană. Am și eu un bluza asta de corp, am mai eu de sub bluza asta de corp, e tot de la Oisho, ceva, nu știu ce,
termică, scria că până la minus 17 grade. No, o să vedem noi cum protejează. Îmi iau asta, care e tot din set cu colanții și tot așa cu blană înăuntru, ca și colanții. Deci până te îmbraci, transpiri de 10 ori. Așa, peste asta, eu mi-am luat un combinezon, nu mi-am luat separat pantalon și geacă, că am găsit așa și mi-a plăcut. Mi-am luat combinezonul ăsta, încă nu l-am purtat niciodată. E de la H&M, au ei o colecție din asta de sporturi, Thermomove Ski Collection. Ok, o să-mi iau asta. Mi-am luat tot de la ei și o borsetă, că na, așa mai pe fashion. Mănușile tot de la H&M, tot Thermomove ăla. Și căciula de la Hervis. Și cam asta sper să mă protejeze. Ok, și în picioare mumbuții nelipsiți și șosete de merino. Astea le-am luat din Decathlon, am luat mai multe perechi și schemă. De reținut e că nu suntem plătiți de Christian Tour. A venit prin Christian Tour, dar nu suntem plătiți de ei și să încercăm să fim cât se poate de obiectivi și să vă zicem dacă merită sau nu merită să vii în Laponia cu Christian Tour. Vă zicem prețuri, tot, plusuri, minusuri. Localitatea unde noi locuim în Levi, acea localitate este reședință de județ pentru județul Chitila, așa îi spune Chitila. În acea zonă unde locuim noi, în acel județ, a fost înregistrată cea mai scăzută temperatură din Finlanda în urmă cu 25 de ani. A fost undeva la minus 51,5 grade. Și astăzi mergem în Rovaniemi. Deci noi am aterizat în Chitila și stăm în Levi, care e undeva super în nord și trebuie să coborâm 2 ore, 170 de kilometri până în Rovaniemi, unde e satul internațional al lui Moș Crăciun. Și acolo să... Da, Santa Claus Village, așa îl găsiți pe net. Și... Am înțeles că e super comercial. Da, tot ne interesează, că până la urmă și Disneyland e super comercial, nu? Acum, și odată vii, așa că... cum să nu te duci? La Moș. Da, asta e celebrul oraș turistic Rovaniemi. Deci primul lucru când ajungeți în satul Moș Crăciun trebuie să faceți rezervare la Moș Crăciun să-l vedeți. Mă rog, stați 3 secunde la el, dar trebuie să faceți rezervare și peste o oră, 2, 3. Să vii și să nu te duci. Da, hai să încercăm să vedem dacă îl putem vedea astăzi. Nici nu trebuie să așteptăm. Dar adică nu trebuie să așteptăm să ne facem programare. Pentru că cineva n-a venit, de asta Da. e un grup care nu a venit. Și acum urmează să stăm o oră la coadă să-l vedem pe moșul 5 secunde. Hai să vedem. Aici, în regimul cadourilor. Foarte drăguț, că uite, aici e plin de cadouri. Îți dă așa vibe de Crăciun. Dar de menționat și din ce știm noi, nu ai voie să filmezi acolo, nu? Și nici să faci poze. Ulterior trebuie să cumperi poza, costă 40 de euro o poză. O să alegem o poză în care am ieșit decent. Aici te momește cu fotografiile. Stăm așa de mult pe cât se zice. Era vorba că stăm o oră, dar coada e numai până acolo. Stăm de 15 minute, probabil să mai stăm încă pe 15. Uite, a fost și tata la vlogări aici. Na, îmi dai seama. Gata, am ieșit de la moșu. Ne-am făcut niște poze cu el, ne-au costat 2 poze și un video 55 de euro. Exagerat, comercial totul, dar sincer moșul e foarte drăgălaș. Mega cute. Exact cum ne imaginăm. Hai să mergem să ne facem scrisori care nu-i sigur că o să ajungă. Ba da, o zis că ajung în 70 zile, așa ne-o zis. Mai trimis vederi de la Mamaia 2000. Eu niciodată n-am trimis. Nu? Nu. Trimiteam la rude pe vremuri. Am să trimitem din nou, că e o activitate șmecheră aici. Vedem dacă mai știm să scriem. Și vedem dacă o să ajungă. Să fac asta.
Da, mai ales dacă mai știi să mai scrii și dacă știi adresele celor de acasă. Hai să mergem la Snow World. Na, gata, mi-a costat 29 de euro și intrăm în lumea de gheață. Welcome to the jungle. În zăpadă scris. În tichetul ăla pe care îl iei, poți să te dai cu sania asta gonflabilă, cum îi zice, cu colacul, cum îi zicem noi. Poți să te dai de câte ori vrei, dar noi nu avem timp. Ne-am dat fiecare o tură cu colacul. Acum Se stă la mergem... coadă și asta e ideea, că nu vrem să vedem cât mai mult până plecăm. Da, durează 10-15 minute. Noi o să stăm aici în Rovaniemi doar vreo 4 ore. Da. Cam așa ne lasă agenția, că durează 2-3 ore transferul. Este un labirint pe care După aia mai poți să intri. și un bar și acolo la facem. Ok. Păreri? E drăguț. Drăguț. Nu merită 30 de euro de persoană. Aici nimic nu-și merită prețul, adică dacă nu întreb pe mine, că nici o poză nu merită 40 de euro. Corect. Azi mi-ați stâltit pe afară și nu ni rece, nu? Da, doar când îmi scot mănușa să pornesc telefonul. Mănușa, repede, îți vine să pun acolo. Deci chiar e obligatoriu să ai echipament potrivit aici, că altfel nu poți să ieși, deci te taie frig. Nu dăm nume, dar sunt ceva influencerițe pe aici care le îngheață prunuca. Le îngheață prunuca, sigur că sunt colați. Mergem acum să vedem dacă o găsim pe soțialul Moș Crăciun. Moș Crăciun ăla foarte adevărat, că nu, știți voi. No, nu mai stau aici pentru că se stă și aici la coadă. Cu altă ocazie, când o să fim 3, sigur o să stăm la coz. Nu este niciun spoiler sau ceva. Bineînțeles, nu, mă refeream că venim cu cățelul. A fost super fain, dacă mă întrebați pe mine. Da. Exact cum mi-am imaginat. E fain, merită. Totul e overpriced, să vă așteptați la asta. E comercial, da, e fain. Snow is falling and life is stalling, so let's take a ride in the sleigh. Then when the fourth winter comes, then they begin working. And even though those have been trained and they're quite used to people, Night for a sleigh ride. Eu povestit foarte mult despre renii ăștia drăgălaștenii asta. Noi am și ales ultima Sani. Da. Dar mi se părea cel mai drăguț ren. Era îmbrăcat așa colorat. Și avea și Și era leneș ca noi. cornul cel mai mare. Aparent, pentru ei este o bucurie să piardă coarnele pentru că sunt foarte grele și pe bună dreptate. Snuggle together, let's take a ride in the sleigh. It's a great night. Apreciem mult direct că noi am fost programat de dimineață inițial, doar că era la 9 Am făcut dimineața, complaint. am făcut complaint, știți voi, ca românii, și ne-a zis, bă, nu se poate mai târziu, gen, ești ce, camerele noastre nu filmează pe întuneric. Și a fost amabil și ne-am mutat acum de la ora 12 și aparent suntem singurii care ne plimbăm cu turul ăsta, ceea ce e super Deci tare. avem private tour. Da, din greșeală. Pose for photos, let's take a ride in the sleigh. Acum mergem așa pe slow motion cu renii, dar după aia husky ne iau la alergat. Just like kids, let's reminisce.
No, gata. Hai că noi avem aparent tur privat, ne-au dus aici cu snowmobilul și asta în sine e o experiență șmecheră. Și acum merge să ne dăm cu câinii husky să ne tragă. For a sleigh ride, just like kids. Ce tare! De ce nu faci asta? Oh, it's a great night for a sleigh ride, just like kids. Let's reminisce. Let's take a ride in the sleigh. Oh, just like kids. Let's reminisce. Let's. No, bun. Ăștia au fost câinii care ne-au dus. Foarte simpatici și foarte rapizi. Îmi plăcea asta negru de aici, că ăsta de aici se oprea și își lua zăpadă de pe drum în timp ce alerga. Chiar o experiență faină. Mi se pare că a durat suficient cât să nu îngheți. Plus că sunt mult mai rapizi câinii decât renii. A fost o experiență foarte, foarte faină. Uite cât de drăgălași. Hai să mergem să ne încălzim, pentru că sunt căbonuțe peste tot unde se încălzește. Bri, eu am făcut filmări pe Sane și eu că am înghețat mâinile. Cum ți-s? Mă dor de Azi că trebuie. Avem aici foc. In the sleigh, it's a great night for a sleigh. Cum a fost experiența? Dintre toate, care ți-au plăcut? Cu câinii? Da, foarte faină. E așa adrenalina de final. Și așa arată toaletele aici. Deci, călduț, frumos acolo. Ata că te vede lumea când te pui acolo jos, că n-ai nimic. Let's go! Să mergem înapoi la cazare. Cam asta e pe astăzi. Gata. Mergem acum la un spa de aici din Levi să ne încălzim. Fix de aici, de lângă telecabină, cobori și chiar acolo în față este Waterworld Levi. Cel mai fain e, dacă auziți și voi, cum scârție zăpada. ce noi n-auzim în țara noastră niciodată. Da. Ce schimbare! Deci spa-ul ăsta ne-a costat 50 de euro 2 persoane, putem sta oricât, se poate ieși și afară. Am terminat, am stat 3 ore aici, nu aici, acolo înăuntru. Chiar a fost fain. Ne-au încălzit, am găsit apă de toate temperaturile, mi-a plăcut. Au și afară 2 jacuzziuri. E fric și mor. Nu contează. Acum ieșim și ne întoarcem înapoi. E ora 21:30 și mergem la vânătoare de auroră boreală. Hai să vedem dacă prindem ceva în seara asta. Am plătit 200 de euro pe excursia asta împreună. Vă zicem dacă merită sau nu. Așa speră Brighi. Eu zic că nu o vedem. Vin cei de la agenție să ne preia din fața. Ești Grinch. Nu, păi ce să zic, sunt realist. Ora 10 ne-au adus autocarele în beznă. Se vede, iubire! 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 Se vede pe telefon, uite-te! Uite, să vedem ce au. Uite-te! Deci numai ce au ajuns și deja se vede. Doamne, cât de superbă e! Ha-ha! Hai. E 12 noaptea, aproape, și au apărut din nou aurora. Deci sunt momente și momente și se vede mega șmecher din nou, exact ca atunci când am venit. Da. Deci a fost o seară excelentă din punctul ăsta de vedere. Ne retragem încet
că sunt ca minus 22 de grade și suntem pe lac și aici altfel se resimt lucrurile. A fost chiar foarte, foarte fain. Toată lumea e fericită aici, zici că o câștigă România în campionatul mondial. Uite, uite cum se mișcă. Wow! Bună dimineața! Astăzi am ajuns a fost adus la o oră distanță undeva la Sonotma. Nu, Sotka Motka. Sotka Motka? Brigi știe aici cum stau lucrurile și cu numele. Dacă eu am mai fost Și astăzi avem inclus activitatea de a merge la Moș Crăciunul, care știe și română, nu vă zicem. Românul nostru. Ia. Ideea e următoarea. Sunt minus 30 de grade, simți că îți îngheață părul din nas, tot îți vine să faci așa și în rest totul bine. Da. Aici trebuie să stăm ceva, avem niște magazine de suveniruri, avem un restaurant. Și după aia mergem cu snowmobilul pe un lac înghețat, că dacă nu ne era destul de frig, Da. să ne sufle un pic vântul. Unde mergem? La moșul ăla. Bună ziua, bună ziua! Nepoțel, Da, îl cheamă David da, și v-a trimis o scrisoare pentru ca să știți ce să-i aduceți. gata. Pentru toată familia au scris acolo. Așa că... Așa, să și filmăm momentul, să știe David ca să Că a ajuns scrisoarea, da. Nu are 5 ani, 6 deja. 6, pardon. Și a făcut această scrisoare pentru dumneavoastră, a notat pentru toată familia ce să aduceți. Să vă trăiască, dragii moșului. Vreau Am- să vedem David. Și le-a pus în picturi, da? Da, fiecare acolo. Păi încă nu-i la școală, încă nu știe să scrie, dar acolo o să o citiți diseară și... Dragul moșului David, îți mulțumesc frumos. Ia uite și pentru Teo, pentru Manu, cățelul, nu? Da. Aici. Bravo! Te îmbrățișează moșul și îți doresc sărbători binecuvântate ție și întregii familii și un an nou fericit! Ho, ho, ho! Mulțumim! Când aveți timp, să știți că noi avem un mic canal de YouTube de călătorii, se numește Ca Prăpădiții și vă așteptăm să ne urmăriți acolo, să vedeți Păi unde vă am plecat. urmăresc și să-i și salut pe cei ce cred că o să puneți Da. aceasta. Ho, ho! Dragii moșului, să urmăriți întotdeauna cu drag pe acești tineri care mi-au fost dragi de la prima vedere, ca să zic așa, și împreună să aveți numai bucurii, dragilor. Mulțumesc! No? Cum a fost la moșul? Da. E chiar o experiență foarte cute. Uite, la aici îl aveți pe... Cum? Atu? Hei, frumosule! Doamne, ți-am zis că noi vrem să ne luăm unul din ăsta acasă. Deci miros, că n-am nimic. au o blăniță Miros a gingerbread. atâta de drăgălașă și pufoasă. Superbă. No. Să știți că sunt chiar minus 30 de grade, mie mi-a înghețat efectiv mâna, numai că am ieșit acum de 10 secunde din casa moșului și mergem, uite aici e căsuța unde ne încălzim, pentru că apoi snowmobilul să ne ducă înapoi, drumul ăla cu snowmobilul, deci dacă sunt minus 30 de grade și snowmobilul mai merge cu 40 de km pe oră, credeți-mă, se resimt undeva la minus 40 de grade, așa că ne băgăm înapoi aici să ne încălzim, ca apoi să fim transferați înapoi. De fapt, Moș Crăciun nu merge cu renii și l-am prins. Fiți atenți cu ce merge de fapt Moș Crăciun, cu ce decolează de aici. No, avion, hidroavion are. De aici, frumos, de pe lac, frumos, pornește și ia zborul. Deci l-am prins, mă, știam eu că nu-i schemă cu renii, no.
de capul meu, hai de capul meu, hai de capul meu. Ai, ceva rău, deci ceva rău. Chiar rău. Mersul ăsta cu snowmobile la minus 30 de grade nu-l recomandăm Hai de nimeni. mine și de mine. Hai, să fugim undeva la foc. La zăpadă am venit, adulți cu copii, să vedem minunații. Moșul e aici, pentru cei mai mici, le împarte bucurii. Și ca să fie tablou complet am venit să mâncăm ren. Pentru că suntem aici la mama renilor unde există cei mai mulți reni. Așa că o să încercăm carne de ren. E aici un restaurant, se numește Nidi Poro. E fix aici lângă telecabină. Super aproape. Bineînțeles că nu o să aibă ce să mănânce. Chestii de genul sunt gen tapas cu inimă, cu smoked Îți dai seama? Astăzi reindeer. s-au mângâiat renul și zic, oi ce drăguț, mai că mi-aș lua un ren. Și acum îl mănâncă. Da. Frumos. Da. Inimă crudă ce ești. Duce avânat. Și practic aia și ei, nu? Da. Concluzia este că e o carne foarte bună. Motiv pentru care acum mergem la un supermarket de aici și ne cumpărăm să ducem acasă, să ducem și la ceilalți. Așa că încercați încredere pentru că este o carne foarte gustoasă. Duce mult din punctul meu de vedere avânata, combinată spre vită cumva. Ai, ce mi-a frică. plăcut. Hai, că închid că îngheț. Chestia astea cu excursiile incluse aici ne-au costat pe noi 4.325 de euro. Deci undeva la 4.400 de euro. 4 nopți. Bă, e mult, zic eu. Excursiile pe care le-am avut incluse în prețul ăsta au fost vizita în Rovaniemi la Santa Claus Village, la internațional, unde e foarte fain, husky, reni și vizita în satul Moș Crăciun, făcut de Christian Tour, care și aia e o experiență super faină pentru copii. Doar pentru copii. Dar pe lângă costurile astea, da, țineți cont că aici totul costă foarte mult. Și când zic foarte mult, o poză cu Moș Crăciun e 40 de euro. O poză! Iarăși în satul ăsta făcut de Christian Tour, iarăși pachetul de poze 40 de euro. Plus noi ne-am luat aurora boreală aici la fața locului, ne-a mai costat 200 de euro. Și iarăși, ce-i super scump? Echipamentul. Doar că fără echipament nu ai ce să cauți aici, pentru că efectiv mori de frig. Pe noi echipamentul ne-a costat undeva la... Am ieșit cu el la mai mult de 1000 de euro. Da. Peste 1000 de euro ne-au costat toate chestiile. Pentru că, de exemplu, eu nu schiez, eu nu aveam deloc haine din astea de zăpadă, el avea, dar nu erau potrivite, așa că, efectiv, a trebuit să ne luăm totul de la zero. Dar, ok, după ce am zis toate costurile astea, o merita sau nu? Da. Asta e. Asta Merită pe deplin. Da, cu siguranță e o experiență pe care o să o faci o dată în viață și după aceea probabil că nu o să mai facem când o să avem copii. Clar, trebuie, mai ales dacă aveți copii, cel puțin o dată trebuie să veniți aici, zic eu, o să fie fascinat. Experiența e fascinantă. Noi ne uitam la copii din jurul nostru, bă, topiți, îi topea. Când ne-am dus la moșul și moșul ăla românesc le ziceam pe nume și chestii, bă, erau topiși. Și ăștia de la Cristian, cu oamenii care i-au adus aici Ghizi, bă, sunt niște oameni ăștia cu cuvintele la ei. Da, Și adică fac ceva, te introduc efectiv într-o poveste și superb, foarte fain. Deci pentru copii ceva... Și noi am fost topiți, dar păi un copil care chiar crede în tot ce se întâmplă aici. Da. Sunt foarte fericită că am ajuns aici, sunt foarte fericită că am făcut asta. Mi-am dorit mult și nu regret nicio secundă. Am prins de toate, adică și frig, și iarnă, și zăpadă, pentru că unii n-au avut Și zăpadă. auroră boreală. Mulțumim mult că v-ați uitat la vlogul nostru Cu asta încheiem anul 2024. A fost un an plin. și să aveți sărbători fericite și să veniți la moșul. Pa!